Salutare și bine ați venit! Azi avem un clip mega mult așteptat de către voi. Avem o distribuție, dar până să facem distribuția trebuie să asamblăm motorul. De fapt, ca să putem asambla motorul, avem nevoie de un banc de scule de calitate cu 262 de scule. În perioada asta, băieții de la Gebo oferă și transport gratuit și credeți-mă, la un banc care are câteva zeci de kg bune, e ceva transportul. Este gratuit momentan. Linkul găsiți jos în descriere. Și cred că începe distracția cu Lego, mă gândesc. Alin, ești gata? Hai. El este Alin și astăzi vă va prezenta o distribuție la mașina din spatele lui. Care este o Kia Sportage, nu? O mică mențiune. Doar că e o distribuție mai specială pentru că suntem în alt context. O să fie motorul desfăcut și o să-l facem întreg și după o să montăm distribuție. Le mai spui pe parcurs sau? Nu. Le arăți? O să vadă. O să vad. Fiți atenți la el ca să vedeți ce treabă face. Ne spuneți un comentariu acolo mai jos, da? Ce este? La acesta avem cod diferit față de... Asta e cu 2. Asta e cu 3. Ideea e că ne-au zis oamenii de la bloc, de la rectificări, că ne-au cerut datele. Aici, sper că se vadă, avem sus 5 cifre de 2 și jos 2, 1, 2, 2. Da. Alea de sus sunt cotele pentru linie și alea de jos sunt cotele pentru biele, pentru că vine de la biel. Și atunci avem 2, 2, 2, astea 3 identice și de la biela numărul 2 e diferit, cod diferit. Asta am întrebat eu când am văzut că mi-au venit cutiile cu cod diferit și așa ne-a zis reprezentanța, că diferă cod. Pentru că din cauza că datorită faptului Așa au gândit-o inginerii. închide becul că nu te aud. Ne-au oprit la așa au gândit-o băieții. Ia uite ce frumos arată. Arată așa, să plec drept și să ajung până aici și în felul ăsta verific, uite.
Țineți ca lumea acolo, da? Poți să tragi mult mai liniar. Dar e și mai ușor. Crem. Desenhando. Auzi cum fâșie. Ia. Trebuie să facă puș. Ia uite-l cum fâșie. Și ăsta se etanșează pe Silicon. silicon. Da. Acolo. E ok. Așa. Cât e acolo? 22. E celălalt așa. Și în momentul ăsta când ajung acestea două sus, ar trebui să fie și vibrocheanul. Și asta este. Și gata. Gata și cu distribuția. Aliniate, semnele sunt aici, sus. Asta e aici. Vibrocheanul e în partea dreaptă, unde o să-mi vină mie aici, dar e acolo, adică n-are, dacă era aici, dar undeva, dar oricum n-avea cum să nu vină. Deci e distribuția pusă la punct. Yep. Turbina a fost recondiționată și ea. Și despre ce n-am zis nimic, Rareș? Despre bloc. Că blocul era singurul care arăta cât de cât ok și aveam speranțe să fie în regulă și când am fost dus la băieți la verificat, au descoperit că era ovalizat. Oh. Și atunci a avut nevoie de două chestii, ori de trece la cotă de reparație și să căutăm pistoane care nu se găsesc, sau să-l bucșăm. Și am ales să-l bucșăm. Se vede că e bucșat. Da, se vede, dar n-am vorbit despre treaba asta, o să observe oamenii acolo. Deci am ales să înlocuim, de fapt să luăm din bloc, să băgăm niște cămăși și să rămânem la cotele standard. Să păstrăm pistoanele originale, segmentul original, tot. Segmenți noi, original. Segmentul noi original, da. Segmentul original, tot.
Oricum e fără bujii, fără bobine, o să învârtim până urcă puțină presiune și după îi pun alea. Când ești pregătit, îi dai. Dai un pic. Are ulei, nu? Da. Mai dă o dată, te rog. Cât am învârtit la automat? Da, uite. Ar trebui să urce, ce vreodată, fără... Trebuie să pleci un pic de până acum. Se mai dau până urcă? Mai trei, păi cât e dat la automat? 4, 5 ani. A, da, și n-au făcut niciuna schița nimic? Nimic. Mai dai. Să uite și vezi dacă ajunge ulei. Dacă vezi că aruncă ulei pe sus, aia e, înseamnă că Păi nu face suficientă presiune acum. Toate manometru și vezi dacă picură ulei. Dacă picură ulei, înseamnă că a ajuns ulei până în el. N-a ajuns ulei până în el? Și eu văd tot acolo când i-am spus ăla, nu a aplicat. E umezit acolo de ulei, dar nu se curgă jos. Acum când de la automat ar trebui să bage ulei, cât să... Nu s-a amorsat motorul? Păi nu s-a amorsat asta, că nu s-a amorsat. Ai desfăcut filtrul? Nu. I-am făcut aici, pe la ăsta de senzor de presiune și pun degetul și nu vine nimic. Desfă filtrul, să vezi dacă a venit ulei acum. Păi am mai pus eu un pic de ulei. Ulei în filtru? Când l-am pus prima dată. Da. Când era motorul răsturnat? Pe ăla? Nu, când era drept. Da, bine, cred că se vede dacă e nou. Slăbește-l, aprinde lumina acolo. Dă jos de tot, nu, dă jos, că dacă nu ai ulei, n-ai vrea să stea acolo. Nu e. Ăla care le-ai pus tu în filtru s-a dus absorbat în carton. Ia de la automat, e cineva mașină. Bogdan, da. Gata, a venit. E pus cât de la carte, nu? Direct. Îți dă la puține mașini de așa, umplere inițială și umplere și am Mai pus dă, da. cu 1 litru aproape în plus. Și acum când Și apoi conectez ăsta și văd pe sus dacă începe să urce ceasul. Când desfaci filtru, când nu mai se amortează, scoți filtru, aerul îl dă mai repede în afară și iese în ea, se amortează mai repede. Când îi pus filtru, e traseu cu presiune și pompa până se amortează nu poate să se încarce, nu se încarce. Cu toate că tu i-ai pus un pic de ulei când l-ai amortat și l-ai învârtit, aia e. Ia de-i Bogdan. A urcat. Mai dai, ia mai dai, mai dai. Nu ți-am mai dat, nu? Acum așa, jumătate de litru a scăzut. Jumătate de litru. Mai adu ulei.
pleacă ventilatoarele dacă ceva, îi dăm drumul la ulei, punem uleiul nou și mergem cu ea într-o. Am mărunt. Da, să intru un pic în diagonal, așa. S-au șters toate erorile. Și era treaba aia la turbo? Era o mufă scoasă. Ah. De la actuator. Dar turbina fiind refăcută, eu am vorbit cu... Sau prinde ceva pe drum, tu dai jos să verifici mufele. Turbina fiind refăcută, i-am vorbit cu băieții de la AVD. Și am zis că dacă este cea mai mică problemă pe partea de turbo, să mergem la ei să-i dăm o adaptare a actuatorului. Și atunci când am văzut orare pe actuator, am zis ok, ne ducem la băieții la AVD să reglăm actuator. Da. Dar la încă o verificare nu era mă favoată cum trebuie. Da. Atinge ceva. Dar îmi pare că pe spate atinge. Autohold, DSP și-au luat eroare. Gata să vedem. Dar nu-mi place nici volanul cum stă. N-ai umblat la direcțiile astea. Ba da, am scos coloana. Ai scos coloana, dar ai pus-o în aceeași poziție. Sau cel puțin așa am crezut. Engine control unit, communication, steering angle sensor. Să vedem ceva? Nu, dar așa ar trebui să fie volanul drept. Ah. N-are. Pam, pam, pam. Aici face, fix aici. Și plăcuța din interior, uite. Uite-o. Nu ca să vezi pentru cultura ta generală. Ai văzut? Da. Zi dacă vezi. Da. E cum a stat în poziția mașina. A făcut Un strat de rugină mic acolo. un strat ca lumea din moment ce se aude. Da, și trebuie puse câteva frâne, se curăță. Gata, nu are nimic mașina. Hai, dă-o jos. Hai, mângâi și tu un pic. Hai, mă, că n-are nimic, lasă-l. Lasă-o jos că-l stresați de diavol. N-are nimic, bun. Păi și planetarea aia care nu stă bine acolo? Aia e la mufă. Tot de la mufă. A zis, dragul, că e de la mufă aia, după cutia după stânga de la Uisam din Porcoveaș. De la Renault la puna lui, care l-avea el odată. Ce mașină era aia, bă. Mașină. Ca aia bătrână. Nu mai găsești de aia. Într-adevăr, eu nu mai găsesc astfel de mașină. Și a trecut câteva luni de până aia. Încercarea numărul 2. Și cu husa pe scaun. Deci s-a verificat și sunt doar plăcuțele și cu volanul nu am o explicație pentru ce s-a întâmplat. Puteam să jur că am pus volanul pe drept, dar era un pic în stânga. Și are un semn până la urmă? Are un semn, acum e pus pe semnul acela, am pus roțile pe drept cât văd eu la ochi și după ce am pus roțile pe drept am pus volanul și am verificat cu diagnoza să fie unghiul volanului pe 0 grade. Trebuie să am grijă cu cutia, că dacă apăs mai tare accelerația mea să nu urce în ture prea mult. Să nu urce în ture. Noi suntem în rodaj. Trebuie să mergem între 2000, 2500, maxim 3000. Păi și n-ai chestii de confort sau drive mode? Păi drive mode, dacă apăs pe el, îmi dă sport și normal. Și non-sport, da. Și atunci suntem bine. 111, 305 km. 111.000.
111.000 până la 112 o să ținem uleiul acesta și nu mai să facem din nou schimbul și trebuie să vorbim și cu clientul să stabilim niște intervale de schimb de ulei în timpul rodajului. Cred că o să-i facem vreo 3 schimburi de ulei. 1000, 1500 și 3000, cred că ar fi cel mai recomandat. Ok, bine, backspace. Sau enter, ok. Și vreau să urmărim chestiile astea cel puțin 20-30 de km. Ar trebui, adică e o vreme bună pentru mers ușor, ca să zic așa, și verificat că o să se răcească în mers foarte, foarte bine. Ok, avem chestia asta care ne ține, care ne atenționează că trebuie să ținem banda sau ține singură, că asta nu-mi dau seama. Mașina e destul de nouă și destul de dotată. Păcat că a trebuit să intervenim asupra motorului, dar în rest e foarte, foarte tare și la interior și la exterior. Care are destul de multe chestii. Păi, uite, vezi și scaunul ăsta, doamne. Volan încălzit, scaune încălzite și ventilate. Volan încălzit, scaune Aceu? Nu știu cum se numește, lane assist, cred că se numește funcția care ține banda. În afară de cruise control și... Dar nu cred că are auto, de fapt, da. Adaptive cruise control, nu auto. ACC. Ca să țină viteza față de mașina din față. Dar tot e tare, adică indiferent că are sau nu. Sau poate dacă mai dăm o dată. E dotată bine, vorba ta. Da, chiar e tare. Și uite, la o viteză de 100 și aproape 10, 120, dreapta 7, 2000 și un pic de tură, vezi? Adică dacă chiar o să-i recomandăm clientului, chiar dacă, de fapt, vine unul mai, poate dă o fugă până la mare, ceva, autostradă, mers constant, liniștit, 100, 100 și un pic, 2000 de ture ar fi cel mai bine. Cel puțin pentru primul schimb de ulei. Să-l facă un drum mai lung, întins, mers constant, decât să-l facă pe oraș, prepuși, semafoara, întâi, a doua, mers. De cred că ar fi mult mai ok și pentru motor și pentru tot. Dar vedem la ce concluzie ajungem și cu clientul. Încă o chestie care ar fi de menționat, Rareș, e că nouă ne-a zis clientul că i s-a aprins becul de ulei. Om normal fiind, m-am gândit că becul de nivel, dar după ce am desfăcut motorul, eu mi-am seama că mașina nu are senzor de nivel. Și atunci s-a aprins becul de presiune și asta clar e o problemă. Adică, bine, noi în afara camerei am verificat și pompa de ulei, că a fost desfăcut, a fost verificat totul să nu aibă uzuri și așa, dar ca să ne dăm seama unde s-a ajuns cu uzura motorului și așa, e deja ajuns să se ovalizeze cilindrii și așa, din cauza că mașina la un moment dat nu avea presiune de ulei, nu nivel, adică nivelul scăzuse deja suficient de mult, dar din cauza că nu are senzor de nivel, nu a apărut nicăieri și atunci a aprins de presiune, ceea care e foarte, foarte grav. Da. Dar se aprindea numai în curbe, numai când se ducea uleiul din dreptul sorbului. Și atunci, problemă. Hai să menționăm. Deci, posesorii de Kia Sportage, verificați foarte, foarte des uleiul, pentru că mașina nu are senzor de nivel. Cel puțin la motoarele de 1.6 turbo benzină. La celelalte, la diesel, presupun că are. Așa ar trebui să... Cu asta verde, fără mișto. Aline, le zicem sau îi întrebăm? Îi întrebăm. În încheiere am vrea să știm câte dintre șuruburile astea de aici credeți că i-au rămas lui Alin după lucrarea asta? Crezi că ghicesc oamenii? Nu. Nu crezi că ghicesc? Eu cred că sunt câțiva care vor ghici. Așteptăm comentarii. Hai, ne vedem data viitoare. Pa, pa.